În sfârșit, după atâta ploaie, o zi frumoasă cu soare, numai bună de ieșit, de făcut cumpărături, de plimbat, de ieșit în parc. Și ce m-am gândit eu? Să mă duc până la Kaufland. Aveam de gând să fac un desert cu orez, cu lapte și numai bine că a apărut de la Dr. Oetker orez desert cu gust de vanilie și am zis să iau să încerc. Și îmi veni mie în gând o idee, cum am încercat în Germania, orez cu lapte și deasupra cu mandarine. Așa am mâncat când am lucrat la o bătrânică în Germania. Este foarte delicios. Vă recomand să încercați și voi, măcar o dată în viață, să vedeți cum este. Sper să vă placă. Așa că, odată cumpărăturile făcute, mergem înapoi acasă și ne punem pe treabă. Aici am pus laptele la fiert, jumătate de litru de lapte trebuie pus și lăsat să fiarbă câteva minute. Iar mai apoi trebuie adăugat orezul de desert și apoi bătut bine cu telul ca să se omogenizeze bine în oală. Aici trebuie amestecat foarte, foarte bine ca să se omogenizeze așa cum trebuie. Iar mai apoi trebuie lăsat puțin deoparte ca să se omogenizeze el așa cum trebuie să se omogenizeze. Iar aici așa este rezultatul final. Sper să vă placă. Sper că arată bine, că vă place și vizual cum arată. Și vă invit să încercați și voi și să spuneți ce părere aveți. Vă pup!